băieți, ce faceți? Eu sunt Andrei și voi sunteți abonații mei. Dacă nu sunteți abonați, apăsați acum pe clopoțel și dați un like. Și da, astăzi jucăm încă o dată Brawl Stars. Și da, hai să începem prima rundă. Începe totul. Și da, video ăsta nu este făcut în 2018, pentru că în 2018 arăta Brawl Stars așa, sau 2019, nu mai știu. Video ăsta este făcut pe 28 august. Ok, l-am omorât și pe Barley. Am 5 Power Cube. E cineva pe aici? Cred că Roza se vede. Nu era pe aici. Ok, prima rundă. Mai dăm 3 runde, să zicem. Ok, level 5. La cine? La Teddy? Aici e și fratele meu mic. Și vrea afară. Noi suntem în bloc. Nu suntem afară. Am dat internet. Nu m-a omorât. Ce n-am. Tot ce mă interesează e că n-am internet și am 4 linii. Mi-aș dori să fie Brawl Stars fără internet. Adică să nu trebuie internet să joci. De cine se frică de Albina? Comorul, da? Uite. Gata. Ghiurcan, îl cheamă Ghiurcan, bă. Mamă, ce internet bun. Wow! Hai, Lori. Vino aici. Bă, facem așa, video se închide când întâlnesc o nită. Ok? Facem așa. Doamne, să nu fie nita. Pa, băieți.